Vede ce aici. Oh. Oh, oh, oh. Aleluia. Aici era regina și... Ce? Că-s două regini. Barosan asta. Avea două. Două femei și trei copii. Numele Tatălui și al Fiului, bine ați venit. Bine ați venit. Păi, putem să ne uităm și aici? A, n-ai voie aici. Aici cutia mea. Acolo e cutia mea? Îți vei ce Dar nu-ți bani la mine. în buzunarul ăsta. Băi... Deodată te botezezi de Doamne.